Nici nu s-a terminat bine Festivalul Străzii Lăpușneanu și alte nebunii frumoase evenimente. Băieții de la Tram Club sunt puși pe muncă până la finalul anului. Sunt curios ce o să ne scocească în luna decembrie. Știți că avem și tramvaiul lui Moș Crăciun la Iași. Mă rog, am spus că este Ziua Internațională a Păcii, dar avem Săptămâna Mondială Europeană laudă-te gură că tu e de friptură. Să citim corect, așa scrie în comunicatul de presă. Săptămâna Europeană a Mobilității, program internațional lansat în anul 2002. Noi atunci, în 2002, eram prin liceu. Promovează soluțiile nepoluante și inteligente de mobilitate urbană. Da, programul vizează conștientizarea beneficiilor aduse de utilizarea unor mijloace de transport sustenabile care pot influența în mod pozitiv calitatea vieții și implicit mediul înconjurător. Așa este, să știți că eu sunt fascinat în continuare de plimbările cu tramvaiul prin Iași. Niciodată nu iau autobuz, doar tramvaiul, îmi place de la nebunie și vă recomand din suflet. Alături de mine prin telefon, eu că n-am fi vorbit săptămâna trecută, dar am zis, ca între băieți ne trezim și noi așa ca boși și de dimineață, o cafeluță, un ceai, Silviu Teodor Stanciu de la Tram Club Iași. Bună dimineața și bun regăsit! Bună dimineața, mulțumesc pentru invitație. Voi obosiți vreodată sau care e secretul, formula? Obosim, dar nu vrem să arătăm. Înțeles, da, perfect. Bun, săptămâna, ce-am zis, Europeană a Mobilității. Hai că noi știm că avem și tramvaie vechi și tramvaie noi, dar vor fi 2 zile interesante la Iași, și sâmbătă pe 23 și duminică pe 24 din toate punctele de vedere. Nu doar pasionați, ci și pentru cei din Iași care trebuie să știe ce zace în curtea lor, da. Te rog, te ascultăm. Aș vrea să încep prin a aminti despre campania pe care Asociația Tram Club Iași o desfășoară pe pagina de Facebook, Asociația Tram Club Iași, astfel încât în fiecare zi a săptămânii mobilității, respectiv între 16 și 22 septembrie, publicăm articole informative cu exemple de bune practici din orașe, atât din țară cât și din străinătate, cu subiecte precum înființarea de străzi pietonale în centrele marilor orașe și impactul acestora asupra vieții cetățenilor, apoi economisirea de energie de toate tipurile prin utilizarea bicicletei ca mijloc de transport în mediul urban, apoi un articol despre troleibuz, unul dintre cele mai sustenabile și eficiente mijloace de transport în comun la nivel mondial, despre rolul înființării muzeelor dedicate transportului în comun, despre campanii educative în școli, astăzi despre rolul și importanța revistelor și cărților de specialitate, iar mâine, pe 22 septembrie, despre Ziua Internațională fără mașini, atunci când cu toții suntem îndemnați să lăsăm măcar pentru o zi mașina acasă. Ar fi bine, da. Ar fi ideal, pentru că ar fi până la urmă înspre binele nostru al tuturor. Să respirăm un aer puțin mai curat, să ne bucurăm de un oraș fără zumzetul traficului, fără claxoane și să ne oferim, dincolo de sănătate, și o stare psihică puțin mai bună. Măcar pentru o zi, dacă reușim să facem acest lucru, cred că suntem cu toții câștigați. Ar fi bine, dar știi că oamenii sunt și comozi câteodată. Hai să zic că cei de dimineață care trebuie să ajungă musai au mijloc de transport în comun. Am văzut acum că afișajele sunt mai în toate stațiile. Da. Se vine la timp, adică nu mai e ca înainte. Este clară obișnuință. În unele zone, cert, încă mai este de lucrat și la nivelul sistemului de transport în comun, astfel încât în intervalele mai mari, în unele comune, de exemplu, limitrofe Iașului, de succedare a mijloacelor de
transport în comun, unii oameni poate nu pot ajunge la timp la serviciu și atunci apelează la automobil. Deci cazurile în mod clar sunt împărțite, însă ceea ce știm este că se lucrează la îmbunătățirea continuă a serviciului de transport public din Iași. Vedem deja de la an îmbunătățiri. Important este ca și mentalitatea publică să se schimbe, oamenii să fie receptivi la toate aceste schimbări și măcar să încerce, iată, cu aceste ocazii, cu aceste zile speciale, să experimenteze măcar sistemul de transport în comun și apoi poate treptat să se orienteze către el, lăsând mașina acasă, fiind până la urmă, să o recunoaștem, și o economie. Pentru că una este când tragi linie la finalul lunii utilizând autobuzul sau tramvaiul și alta mașina personală, având în vedere costul carburantului și apoi a RCA-ului și așa mai departe, plus reviziile. Așa este, perfect, da. Noi vom încheia cu sprijinul companiei de transport public din Iași această săptămână specială, Săptămâna Europeană a Mobilității, în zilele acestui weekend, respectiv pe 23 și pe 24 septembrie, cu două activități publice dedicate comunității ieșene și, evident, vizitatorilor Iașului, pentru că ne aflăm în continuare în anul în care tramvaiul ieșean a împlinit frumoasa vârstă de 125 de ani. Ne-am gândit să organizăm în aceste două zile două evenimente, unul despre trecut și altul despre perioada contemporană și viitor. Așa încât în ziua de sâmbătă, pe data de 23 septembrie, vom organiza un program de plimbări cu tramvaiele istorice din Iași. L-am numit La plimbare cu tramvaiele de altă dată. Este vorba despre tramvaiul istoric AEG de la 1898 și despre tramvaiul istoric ITB, ceva mai nou, din 1959. Acestea vor porni la ora 12 din rondul din Târgu Cucu. Practic acela este punctul în care cele două tramvaie se vor întâlni, însă noutatea de această dată este că nu vor mai circula pe același traseu, ci în direcții opuse. Tramvaiul AEG va porni din Târgu Cucu spre Copou, iar tramvaiul ITB va porni către Palatul Culturii, Podul Roș, Baza 3. Și așa vor circula pe aceste două trasee, întâlnindu-se din când în când în rondul din Târgu Cucu până la ora 17. Prin urmare, doritorii le pot întâlni pe traseu și pot urca din stații, pentru că tramvaiele vor opri în fiecare stație de pe trasee, sau dacă vor să ne însoțească încă de la bun început, îi așteptăm pe peronul rondului de tramvai din Târgu Cucu la ora 12. Super tare, foarte fain programul, felicitări, la plimbare cu tramvaile de altă dată. Acum și despre ziua de duminică, pe 24, când pregătim o paradă a mijloacelor de transport public moderne, dar nu numai a mijloacelor de transport public, ci și a vehiculelor utilitare. Parada constituie o premieră prin modul în care este alcătuită. Aceasta va fi deschisă de noile tramvaie, urmate de noile autobuze electrice, inclusiv modelul care a intrat de curând săptămâna aceasta la început în circulație la Iași. Deci cei care nu l-au văzut încă în trafic îl vor putea admira în paradă. Iar în urma acestora vor fi expuse 3 dintre noile vehicule utilitare ce asigură întreținerea, deci mentenanța sistemului de transport public din Iași, vehicule mai puțin văzute de către publicul larg, pentru că de regulă funcționează pe timpul nopții atunci când se asigură mentenanța. Prin urmare, va fi o paradă mixtă
Aceasta va porni la ora 12 de la depoul CTP din zona Gării și va traversa centrul orașului prin Piața Unirii, Târgu Cucu, Hala Centrală, ajungând în fața Palatului Culturii, estimăm noi la ora 12:30. Acolo, din nou îți mulțumesc, George, pentru faptul că ne ești alături. Va exista o scurtă prezentare a tuturor acestor vehicule. Prin urmare, ieșenii care doresc să afle mai multe despre noile mijloace de transport public îi așteptăm în piața Palatului Culturii, unde, așa cum spuneam, în jurul orei 12:30, când parada va ajunge la Palat, vor putea afla informații despre fiecare vehicul în parte care face parte din paradă. Aceasta își va continua apoi traseul pe strada Palat până în Podul Roș, acolo unde parada se va încheia. Estimăm că întregul eveniment va dura aproximativ o oră, deci între ora 12 și ora 13. Perfect. Prin urmare, sperăm ca ieșenii să ne fie alături. Vremea se anunță foarte bună în acest weekend. Așadar, recapitulez pe scurt, sâmbătă de la ora 12 vă așteptăm la plimbare cu tramvaiele de altă dată, cu plecare din rondul din Târgu Cucu, iar duminică, din nou de la ora 12, vă așteptăm la parada mijloacelor de transport în comun moderne, cu o scurtă sesiune de prezentare a acestora în fața Palatului Culturii. Mulțumim foarte mult, Silviu Teodor Stanciu de la Tram Club Iași. Mai multe informații găsiți pe paginile noastre, pe site-ul Radio Iași, pe Facebook și pe Instagram. Bună dimineața, Mintenaș, să spunem și noi. Te pup, papa!